stelele prezic, dumneavoastră decideți. Noi azi marcăm Ziua Mondială a Limbii Materne și v-ați întrebat voi vreodată cum promovați acea limbă cu care ați fost născuți să vorbiți? Ce trebuie să facem într-un mod corect pe lângă faptul de a o vorbi și a o cânta? Este într-adevăr frumos atunci când sunt tineri ce scriu poezii în limba maternă. Uite că noi astăzi o să discutăm cu o domnișoară, elevă în clasa 11 la Liceul Boris Dânga din orașul Criuleni. Are o titulatură bogată, am să vă prezint, este vorba de Doina Strulea. Bună dimineața, Doina! Bună dimineața și bine m-am găsit! Bine ai venit, cu trofee, cu medalii de cel mai bun autor la un concurs de poezie din Italia. O medalie la un concurs, iarăși, din Palermo, Italia. Tot Italia, și ești omul anului 2013 în raionul Criuleni. Așa este. Spune-ne de la ce a început scrisul poeziilor, cine din familie a scris, să vorbim un pic despre geneza literaturii. Din familia mea absolut nimeni nu scrie, eu sunt prima care am început. Muza a început totul de la distanță dintre mine și mama mea. A plecat la un sanatoriu, nu pe o durată lungă de timp, dar a fost destul de simțitoare și atunci a început să se nască prima mea poezie. Deci prima poezie a fost de dor, din câte pot să-mi dau seama. Da, de dor. Așa, în Italia, cum de reușești să scrii poezii și să iei și trofee? Înaintez cu poeziile mele în limba maternă, după care le traduc și în italiană și acolo sunt apreciată așa cum se cuvine. Păi, dar știi că italienii sunt o națiune care țin foarte mult la ce e al lor. Da? Sunt patrioți adevărați. Cum de reușești tu să le ștergi nasul într-un fel ca să iei tu trofeele? Italia este o țară cu multe valori morale și spirituale, dar cred că poezia este un domeniu care atinge aceste valori și le exaltă. Atunci cred că sunt apreciate și cei din afara țării, cei care cu adevărat scriu și... Dar tu ce părere ai despre tinerii poeți din Republica Moldova? Cei care scriu îi respect foarte mult și trebuie să continue să scrie în continuare, că acesta este un domeniu foarte important care ne cultivă omenescul din noi și ne dezvoltă să fim mai buni. Așa, eu țineam să deschid această mapă pentru că aici sunt niște diplome, da? Da. Hai să vedem că tu ești o elevă sârguincioasă. Cum reușești să îmbini și școala cu poezia? Școala este principala, dar după care poezia și muzica. Mai cânt și la vioară și la pian. Reușești pe toate să le faci. Da. Așa, hai să vedem aici, de exemplu, e concurs național de creație literară, premiul 3. În România. Hai să reușim să vedeți și voi că dacă să lăudăm copilul care cu ce se mândri, de ce să nu o facem, așa. A doua diplomă este la fel în România, în Orăștie, tot premiul 3 la poezie. Și aici avem o diplomă de onoare pentru domnișoarei Strulea Doina. Premiul Omul Anului din raionul Criuleni pentru premiile acumulate din Italia, Republica Moldova și România. Cum reușești tu să promovezi limba maternă dacă nu ar fi prin poezie? Poezia este un mod foarte important care pot promova valorile și poezia cu atât mai mult. Bine că ai pomenit de câteva ori despre niște valori, da, pe care le cultivă omul prin poezie. Care sunt alte emoții care te inspiră atunci când scrii? Anotimpul foarte mult depinde pentru un scriitor și alte motive ca dragostea, țara, limba foarte mult și muzica. Tu îți amintești vreo poezie, așa, par cœur? Da, mă amintesc. Hai, poate încerci să ne reciți și nouă cel puțin un fragment din poezie ca să vadă lumea opera, lucrările cu care tu ai ajuns omul anului în 2013 în Criuleni. Bine, o să vă prezint acum o poezie despre distanță și oameni. Timpul ne strânge pe toți. Scurge din noi ani și minute. Iar oamenii pleacă ca trenul, lăsând o gară de urme dorute. Dorul a devenit obișnuință, ce rade în suflet cu ecou. Plânge amarnic acea ființă ce așteaptă măcar un gest nou. Toamna iar bate în geam. Din mine cad frunze de dragoste, de timp și răbdare. Doamne, făcut ai vreodată un neam în care răsare doar soare? Un copil, o mamă, un iubit, așteaptă toți să vă întoarceți.
Privesc pe geam îndurerați, cu sufletul zdrobit, și plâng amintiri, și strâng doar fărâme, să de speranțe în ziua de mâine. Distanța e ploaie, inundă gândul cu durere. Oamenii ce nu mai vin acasă, lăsat în urmă numai tăcere. Veniți acasă, oameni dragi, călcați orgoliul și mândri. Fiți flori, dar nu copaci, înflorind din voi armonia. Frumos, Doina, emoții, într-adevăr, scris din suflet acest fragment. E toată poezie sau e un fragment? E toată poezie. E întreaga poezie. Te-ai gândit să-ți lansezi și o carte de poezii? Da, mă pregătesc acum la moment să debutez în volum, dar mai am nevoie de ceva timp pentru editare și altele. Câte poezii o să cuprindă această carte? Încă nu știu, dar la moment cred că am vreo 60 de poezii scrise. Da. Vrei să faci profesie din arta poetică? Poezia foarte mult ține de sufletul meu, dar vreau să merg la jurnalism și poate o să încerc cumva să învin sau... Adică mulți jurnaliști lansează și piese, lansează cărți. Ar fi o idee, da, să le combini. Da, Studiile în jurnalism, deci le continui. Da. Pentru școală, cum reușești? La anul urmează bacul? Școala este principală, merg la școală, țin cont de aceasta, sunt conștiincioasă că trebuie să reușesc peste tot și la fel duc și un blog pe lângă școală și muzică, care acolo îmi scriu toate creațiile mele, cât și articole postez. Încerc să reușesc la toate. Doamne, dar vorbind despre școală, despre poezie, acestea fiind prioritățile tale, de obicei se spune că un poet sau o poetesă sunt mai romantici. Da, Tu cum reușești să-ți petreci timpul liber distrându-te sau nu prea ai timp pentru asemenea lucruri? Poezia ține de suflet, dar distracția cred că mai mult de aspectul fizic. Și este timp și pentru distracție, dar și pentru poezie. Poezia e un refugiu pentru suflet, dar găsim timp și de distracții, limitat. Asta contează mult. Eu aș vrea să le dai niște sfaturi pentru tinerii poeți sau persoanele care scriu frumos, dar nu au curaj să lanseze undeva poeziile. Pentru toți tinerii, cât și toată lumea din Republica Moldova, trebuie să citească. Să citească în continuu. Lectura este o modalitate de cultivare a omului și este cea mai importantă cale pentru a alege un drum bun în viață. Ți-a fost greu până ai ajuns unde ești? Da, mi-a fost greu. Am avut și trepte și stagnări am avut, dar am trecut peste aceasta pentru că mi-am știut scopul și vreau să continui în continuare. Și nu te oprești aici? Nu mă opresc. Nu te opri, succes mare în continuare. Mulțumesc. Te mai așteptăm cu mare drag la noi. Mulțumesc. Și cu alte trofei, și medalii și diplome. Alături de noi a fost Doina Strulea, o tânără poetă care promite a face multe lucruri în domeniul literaturii și de obicei, atunci când vrei să surprinzi pe cineva, ea, de exemplu, poate face prin poezie. Voi, cavalerii, de cele mai multe ori surprindeți